Militarii detașamentului de pompieri fălticeni împreună cu lucrătorii serviciilor voluntare pentru situații de urgență Slatina, Cornul Lungii și Mălin au intervenit cu 7 autospeciale de stingere pentru localizarea și lichidarea unui incendiu izbucnit la un gater din Slatina. Deoarece unitatea respectivă nu a avut activitate de lucru specifică în ultima perioadă, incendiul a fost observat și anunțat cu întârziere. Astfel, la sosirea echipajelor ardeau generalizat acoperișul halei și bunurile din interior pe o suprafață de aproximativ 250 metri pătrați. Pe lângă acoperiș, incendiul a mai afectat utilaje pentru debit de lemn, două birouri amenajate în interiorul construcției, instalația electrică, sistemul de supraveghere video, precum și deșeuri lemnoase rezultate din urma prelucrării lemnului. De asemenea, s-au degradat pereții portanți din bolțari de beton ai clădirii. Flăcările ar fi izbucnit dintr-unul dintre birouri, cel mai probabil în urma unui scurt circuit produs la instalația electrică aferentă camerelor video de supraveghere. Din fericire, nu s-au înregistrat victime, însă pagubele materiale sunt mari.